Deliciu zilnic minuțios. Tema numărul 12. Semestrul 1. Text biblic. Deuteronom 1:41. Și ați răspuns și mi-ați zis: am păcătuit împotriva Domnului. Ne vom urca și vom lupta conform cu tot ceea ce ne-a poruncit Domnul Dumnezeul nostru. Și când v-ați încins fiecare cu armele sale de război, ați fost gata să vă urcați pe deal. Textul din Ellen G. White. La scurt timp după ce au părăsit muntele Hor, israeliții au suferit o înfrângere în lupta cu Arad, unul dintre regii cananiți. Dar pentru că au cerut cu sinceritate ajutorul lui Dumnezeu, li s-a acordat sprijin divin, iar dușmanii lor au fost înfrânți. Această victorie, în loc să le inspire recunoștință și să-i determine să recunoască cât de mult depindeau de Dumnezeu, i-a făcut să se laude și să fie încrezători în ei înșiși. În curând, au căzut din nou în vechiul lor obicei de a murmura. Acum, erau nemulțumiți că armatelor lui Israel nu le se permisese să avanseze asupra Canaanului imediat, după ce se răzvrătiseră la auzul raportului spionilor cu aproape 40 de ani înainte. Ei considerau lunga lor ședere în pustiu ca fiind o întârziere inutilă și susțineau că ar fi putut să-și învingă dușmanii la fel de ușor și mai înainte ca acum. Mărturie 11/12/2018. Recunoașteți-vă datoria și executați-o. În vis am văzut că multe persoane care știau care le este datoria nu acționau sau nu o acceptau. Acestea vor rămâne în urmă. Această lucrare cuprindea toate aspectele, fizic, mental și spiritual. Mi s-a dat de înțeles că Dumnezeu, când cheamă, dă și puterea. Dar omul, pentru că nu vrea să iasă din zona lui confortabilă, îndrăznește să ignore chemarea celui etern. Curând, un nor de întuneric va cuprinde ființa lui și nu va mai fi capabil să facă lucrarea cerută. Am văzut că era un păcat îngrozitor să reziști chemării Duhului Sfânt, deoarece a respinge această chemare este echivalent cu pierderea salvării. În acest moment, însoțitorul meu a spus: acum nu mai este timp de pierdut. Pregătirile pentru nuntă sunt gata și cartea repede se va închide. Totul este pregătit pentru evenimentul final. O întârziere acum ar fi fatală. Am văzut persoane pe care le cunoșteam și pe care nu le cunoșteam, cum aveau lupte mentale dacă să asculte sau nu de ordinele date de Dumnezeu pentru această oră, și dacă rezistau, un val întunecat ca noaptea îi acoperea. Îngerii excelenți în putere priveau aceste momente și dacă persoanele cădeau pe genunchi în căutare de ajutor,
Aceștia se mobilizau repede, aducând lumina acolo unde era întuneric. De asemenea, am văzut pe alții care aveau multă lumină, dar pentru că întârziau, aceasta se stingea treptat până rămâneau în întuneric. M-a făcut să înțeleg că mintea noastră, împreună cu libera noastră alegere, este o armă puternică cu care putem să învingem dacă ne supunem lui Dumnezeu. Dar dacă ignorăm și ne lăsăm intimidați de dușman, vom fi biruiți, cu toate că avem toate avantajele. Am văzut că lucrarea noastră urgentă este să strigăm pentru eliberarea vieții noastre de sub puterea păcatului și să ne pregătim după instrucțiunile date de Domnul. Dumnezeul lui Israel poate să ne întindă o masă în locurile cele mai neprielnice, numai să ne consacrăm lui și să facem voia sa. Nu este planul lui Dumnezeu ca cineva să obțină prin câștig ceva necinstit sau prin furt. Sfântul lui Israel este puternic în a ne asigura ceea ce el știe că avem nevoie. Nu este voia lui ca copiii lui să răpească ceea ce nu le aparține. Cerul este dreptate, ordine, pace și dragoste. Mi s-a spus, și numai cel care lucrează demn va avea protecția lui Dumnezeu. Fiți dar zeloși, supuși și drepți, și îngeri slujitori vă vor conduce pe căi sigure. Să dea Domnul ca așa să fie. Aceasta este rugăciunea mea. Domnul să vă binecuvânteze.